Я Оптимус Прайм, и я обращаюсь ко всем выжившим автоботам Ucraina. Salutare YouTube, salutare prieteni, bun venit la un nou vlog. Știu că ați așteptat vlogul dat foarte mult timp. Au trecut mai mult de 8-9 luni de când n-am ieșit aici pe YouTube, dar e timpul și vă zic vizionare plăcută și poftă bună celor care mănâncă. Let's go! Vădiți, am intrat aici să filmăm un vlog, nu mai mult, nu strângem metal, nu facem nebunii. E deschis pentru teritoriu, pentru care mașinile aici. Nu mai filmat normal, nu mai filmat, vădiți. Amuși ai să pui pe Facebook, aici ai să... Pe YouTube a spune, pe YouTube a spune. Să despre ce spune. Despre mașină, despre viața personală. Viața ta personală are ceva atribuții cu teritoriul. Înțelegi că noi filmăm într-un loc unde așa mai antic, mai vechi. Ești dura, băi, frate. Și tu nu ți râde, tu nu te râzi când... Bun, dar pe viziunea matale noi și facem aici. Dar și... Eu tine te întreb și vrei tu să faci aici. Eu îți explic, filmăm vlog cu mașina, filmăm vlog despre viața personală. A cui pe viața personală? A mie viața personală. Dar și ea are atribuții viața ta personală cu teritoriul. Filmăm așa într-un loc mai vechi. Și șeful, mult sănătate, fericire, bucurii, dă-mi voie, stresim. Am chemat poliția, stai că am ușa să vină și să ieși. Am ușa să vină și ea să... S-a pornit magregine? Tot normal. Și dacă normal. Cum crezi, trec sau nu trec? Nu treci. A? Nu treci. De ce? E prenantă mașina ta. Prenantă. Eu tot Ei, mare treabă. I-a ridicat șlambaunul și o zi bună. Și ce trebuie circul ăsta? Chiar nu pot să înțeleg. Nu pentru ce, nu? Teritoriu privat. plecat. Am schimbat de 3 locații în Chișinău. Este din cauza că ba teritoriu privat, ba deranjăm nu știu pe cine acolo. Și în orice caz ne ducem în altă locație să filmăm vlogul ăsta până la urmă, dacă totuși am început să-l filmăm, îl ducem până la capăt. Și în fiecare săptămână eu cred și mă strădui și dacă și tot să vrei, ați postăm în fiecare săptămână câte un vlog nou pentru voi, așa că neapărat acolo câte un subscribe și stați aproape. Vlogul dat îl filmăm dintre 3 locații, să nu vă pare că să filmez un vlog așa de ușor, trebuie diferite locații, diferiți oameni care te împiedică. În fine, tot asta lăsăm într-o parte, azi o să vorbim despre mine, unde m-am pierdut eu mai mult de 8 luni și despre mașinica asta. Operator, dă-i așa un cadru 360 și arată bijuteria asta. Unii din voi ați observat că eu am lipsit mai mult de 8-9 luni de pe rețele de socializare, de pe TikTok, de pe Instagram. Toată vremea asta eu am călătorit, am luat o pauză și m-am încărcat la 100% și acum pot să vă bucur cu content și cu video bombă în fiecare săptămână. Eu cu Nichitos să mă strădui să băgăm în fiecare săptămână câte un vlog pe YouTube, așa că hai să trecem mai mult la mașina din spatele meu, că am să vă povestesc tare multe lucruri interesante despre dânsa. În vlogul dat nu o să vă povestesc mai mult despre mine, vreau să vă povestesc azi despre mașina mea care am construit-o și am făcut-o absolut de la zero, de la distanță, când tot timpul ăsta cât eu am construit-o, eu am fost în afara țării, așa că mașina asta a fost făcută de la zero. Am să rog operatorul să atașeze și o poză pe ecran, că mașina asta a fost cumpărată din America, din state, de pe aucțion american, cu o daună nu prea tare gravă, da, adică bara din față era, nu avea bara din față, farurile și respectiv deja am pus așa un body kit de ăsta serios, că acum ar trebui să stai pe mașina asta. Respectiv farurile, capota s-a schimbat. Salonul ăsta la fel a fost modificat de niște băieți care au un atelier în Dubai și respectiv sunt și la noi în Republica Moldova, în Chișinău. Și respectiv salonul ăsta a fost făcut așa cum am vrut eu, la 100%. Acum la moment mașina asta la mine este în vânzare din cauza că, din cât știți, degrabă trebuie să am un baby și mașina asta practic deja îmi este foarte greu să conduc cu dânsa din cauza că acuși o să trebuiască de... Știți? Și practic n-am loc. Dar mașina asta este egoistă și în afară de un prieten, mai mult nu pot să iei pe nimeni. Așa că, respectiv, mașina asta este în vânzare la mine. Persoanele poate care s-ar dori, poftiv, nici o problemă. După părerea mea și după părerea oamenilor, observ că foarte mulți atrag atenție la jantele astea bombă la 20, care ele sunt raznă și rochii. Arată și schimbă mașina în totalitate din cauza că și erau niște janti stock la 17 albi și erau urâte de tot. Ele pe minim au costat vreo 2500 de euro, originale din Germania.
Am mai chitat și acolo și de vamare, în orice caz vreo 600-700 de euro. Dar în orice caz, jantele se arată pe mașina asta cât ce Город trebuie. Ленина, родные лица. Город Петра, это царская столица. Шея и ключица, мать императрица. OG летит как птица, хочу влюбиться. Сердце горит огнем, на душе так пусто. Спасает только королева с пышным бюстом. Алло, семья, у нас нет проблемы, Хьюстон. Prieteni, suntem la final de vlog, sper foarte mult că v-a plăcut vlogul dat. Dacă v-a plăcut, lăsați în comentarii ce vreți să vedeți în următoare vloguri. Neapărat subscribe și ne vedem în vlogul următor.